Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe această citire. Vreau să încep cu oracolul lunii. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, mă găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Un nou început pentru tine, o nouă etapă, da? Un nou proiect, o nouă viață. Este un nou început așa, fără direcție, simt eu. E exact ce tu îți dorești și îmi vine să-ți transmit că e bine să spui o dorință în acest moment. Este un vis care, știu eu, devine realitate sau în legătură cu ceea ce tu îți dorești aici, cu acest nou început, oracolul spune că trebuie să-ți găsești un plan practic, da? Dar acum simt eu că lucrurile încep ușor să se pună în practică pentru unii dintre voi. Foarte frumos, foarte frumos. Așteaptă-te la schimbări puternice, doar că îngerii, oracolul lunii spune să nu lași mândria în calea ta. Deci e clar, aici se anunță un succes. Da, hai să vedem acum și tarotul ce transmite în plan personal, profesional, financiar și vedem și surpriza. Prima carte a ieșit, roata destinului, deci un noroc pe care îl ai, o schimbare care apare în plan personal și avem faetonul 8 de monede. Deci tu lucrezi aici pentru o schimbare. Mai văd aici pentru unii o legătură cu zodia Rac, dar ce simt este că e un moment în care înveți ceva, înveți să-ți conduci viața, înveți ceva legat de drumuri, înveți ceva legat de o mașină, îmi vine să spun pentru unii, dar pentru alții simt aici că sunteți pregătiți să lucrați pentru această schimbare. Mai poate să însemne și un succes legat de muncă sau un succes legat de o mutare. Deci cineva care lucrează aici pentru ceva și are parte de un succes. Ok, avem roata destinului în plan personal, care înseamnă o transformare. Ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Înseamnă un noroc mare pe care îl ai, da? Avem apoi regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate este un noroc mare printr-o prietenă, printr-o femeie importantă din viața ta, dar pentru unii poate să fie și un noroc din punct de vedere financiar. Ce mai văd aici e că în unele cazuri poate să însemne un moment în care tu ca femeie ai luat atitudine asupra vieții tale. Iar dacă ești bărbat, văd aici pe cineva care va avea un rol extrem de important în viața ta. Poate să fie o prietenă, o vecină, o rudă, o cunoștință, cineva din jurul tău. Este o persoană foarte stabilă din punct de vedere material. Pentru unii poate să însemne și o femeie care se căsătorește sau o femeie căsătorită mai poate să însemne. Da? Hai să vedem ce e cu roata asta a destinului. Da? Avem 9 de spade și luna, o legătură cu zodia Pești. Deci este o schimbare în privința căreia tu poate ești puțin stresat sau stresată pentru că tocmai nu știi încotro te duce. Poate să fie o schimbare care apare într-un moment puțin dificil din punct de vedere emoțional. Unii poate ați trecut printr-o astfel de schimbare și e normal că nu știți încotro vă duce, lucrurile nu sunt clare aici. Dar pentru unii este despre a vă da seama despre niște iluzii, despre o situație complicată în care sunteți și eu simt aici să transmit că este
foarte importantă, da? Această conștientizare. Să vedem regina de monede. Puterea, 4 de spade, regele de cupe, o legătură aici cu zodia leu, zodia rac, scorpion, pești, un bărbat din viața ta care te poate sfătui în legătură cu o pasiune pe care o ai. Dar ce mai văd aici este că ai o prietenă, ai pe cineva care îți va spune despre fie o problemă pe care o are cu iubitul, cu soțul, cu cineva, fie pentru alții. Intrați aici în contact cu o femeie care este foarte gânditoare în legătură cu cineva care fie are o problemă de sănătate, fie este cineva care trece printr-un moment de recuperare. Dar, pe de altă parte, simt că regina asta de monede e foarte mult pusă pe gânduri în legătură cu o luptă și se gândește se merită, nu se merită. Cavalerul de cupe, asul de cupe, 9 de monede. Poate apare cineva nou în viața ta. Sau poate să fie aici și o veste bună care apare legată de dragoste. În continuare, avem aici asul de spade, deci o decizie din punct de vedere profesional. Poate să însemne și o victorie pe care o ai, dar mai văd aici și o idee genială care ți-a venit sau care urmează să vină. Apoi avem spânzuratul, o legătură cu zodia pești. Unii e ca și cum luați o pauză. Sau această idee, da, această nouă gândire, aceste noi informații care apar în viața ta, te vor determina să stai puțin, să iei o pauză și să analizezi situația dintr-o altă perspectivă. Da? Poate să însemne pentru unii și o decizie legată de o pauză, o decizie legată de odihnă, o decizie legată de o amânare. Da? Aici avem 6 de cupe, regele de monede, 6 de monede. Poate un răspuns pe care îl așteptai din punct de vedere financiar și care în această perioadă poate să vină. Dar pentru unii văd aici și o hotărâre legată de o sumă de bani sau o hotărâre care are legătură cu o instituție financiară, poate și cu o bancă. E ceva vechi, simt eu. E ceva important pentru sufletul tău. Dar, pe de altă parte, pentru unii mai simt și o legătură cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Este cineva care e stabil financiar, știe ce vrea, știe foarte bine să învârtă lucrurile. Să vedem spânzuratul. Poate apare o veste de la omul ăsta acum că a reușit să cumpere ceva, să vândă ceva. Da? Sau poate prin persoana asta reușești. Și avem 9 de cupe, împăratul, asul de bâte. O legătură cu zodia berbec. Eu cred că voi aici aveți parte de un succes foarte mare sau de o rezolvare ca prin magie și care vă va șoca pur și simplu, da? Și care vă va determina să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Pentru alții, văd aici o nouă persoană care apare prin intermediul locului de muncă sau poate un nou prieten pe care ți-l faci și care te va ajuta, repet, să-ți recapeți încrederea în tine și să vezi totul cu alți ochi. Avem moartea și împărăteasa, o legătură cu zodia taur, zodia balanță, zodia scorpion. Deci o transformare aici mare. Devii o persoană mai puternică, devii o persoană cunoscută. Pentru unii pot fi și decizii care se iau de la nivel mare. Și e cu petrecere, da? E o mică petrecere aici, e o mică reuniune. Să vedem în continuare, da? Surpriza, 10 de bâte, 3 de bâte. Surpriza are legătură, da, cu cineva care are ceva greu de dus în spate, este ceva apăsător. Are legătură cu
un sfârșit, dar această situație cumva te determină pe tine să pui un pas înainte. Da? O persoană obosită de pe drum sau poate să însemne că într-un moment în care simți că nu mai poți, că sunt multe adunate, fix acolo apare soluția. Da? Fix atunci reușești să pui un pas înainte. Surpriza poate avea legătură și cu o persoană care are multe pe cap. Are multe lucruri de făcut. Este o persoană aglomerată. O persoană stresată. Zece de spade, nebunul. Un sfârșit eliberator. Nebunul vorbește și despre un nou început, despre foarte mult curaj care apare. Un nou mod de a acționa. Șase de bâte. Deci e aici o victorie, dar parcă nu te aștepți să fie atât de mare sau nu te aștepți ca această hotărâre să aibă o influență așa puternică. Turnul. Deci o schimbare bruscă, da? Unii e posibil să vă schimbați așa peste noapte planurile de viitor. Dar eu simt că e ceva în văzul lumii, e ceva ce ține de prietenii tăi, oamenii din jurul tău, pentru că sunt lucruri care, știu eu, uite, steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Deci e ca o eliberare aici care apare. Avem regele de bâte, regina de bâte, 8 de bâte. Un cuplu, da, din jurul tău, care are parte de o surpriză. Dar e clar aici cineva care, cumva într-un moment de stres, într-un moment de oboseală, are parte, da, de o surpriză foarte mare. Și avem așa, cununie, relație, o persoană plăcută, o veste onorabilă și proces și judecată. Deci o hotărâre pe care cineva o ia, poate într-o relație de cuplu, într-un moment tensionat sau într-un moment în care pur și simplu simte că nu mai poate. Hai să mai vedem mesaje. Ce e cu surpriza? O persoană vicleană, un drum lung și o surpriză. Și cineva care îți face o surpriză de la drum lung. E cineva care stăpândește, te urmărește. Poate e cineva care trece printr-un moment complicat și acum vine, izbucnește, te sună, îți spune, uite, am probleme, am nevoie de ajutor, am nevoie să fac asta. Da, dar un cadou, o zi plăcută, petrecere, amiciție, vei reuși ce gândești. Totuși e de bine. Avem lacrimi, bani puțini și supărare și ești lăudat, onorat. Poate într-un moment în care pur și simplu cineva din jurul tău simte că nu mai poate, fix atunci, repet, se întâmplă ceva. Uite, avem niște noutăți plăcute cu dragoste sinceră. Dar, repet, avem aici această carte care vorbește de noi începuturi. Hai să vedem și oracolul numerelor, ce părere are. Avem o reușită, prosperitate și magnetism. Numerele importante: 23, 15, 26. Deci e clar aici vorba despre o bucurie mare, despre o stabilitate financiară, o reușită pe care o ai. Atragi abundența, atragi lucrurile bune. E clar acest lucru. Armonie, afecțiune, sfaturi valoroase, viziune. Hai să vedem ce zice acest oracol.
Avem așa, un bărbat matur sau un bărbat mai mare de vârstă, o persoană care nu mai are încredere, care și-a pierdut speranța sau o persoană care se simte singură, abandonată. Avem șansă, destin, ceva ce așa trebuie să fie. E ca și cum e mâna destinului aici. Și avem aici libertate, a fi singur și o femeie cu părul deschis la culoare. Unii poate aflați de o despărțire, nu știu, aveți niște prieteni în jurul vostru și deodată aflați că ăștia se despart. Da? Pentru că, sau uite, dacă ești femeie, tu e posibil ca deodată așa să-ți iei zborul, să zici gata, plec, mă duc. Pentru unii poate e vorba de un fost coleg de la muncă. Bârfe, discuții și suflet pereche. Deci aici e clar că vei auzi despre această rupere bruscă într-o relație, undeva anume. O relație fără angajamente. Poate e vorba de o relație în care oricum lucrurile nu mai mergeau, oricum fiecare era pe drumul lui. Și aici avem o surpriză mare, un cadou. Ceva ce se întâmplă brusc, da? Și nu cred că are legătură cu tine. Uite, e ceva toxic la mijloc. Avem un copil, un nou început. Na. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Ziua de duminică, dragoste sinceră, miercuri, o veste onorabilă, te vreau, sacralitate pură, tranziție, schimbare, zodia Scorpion, iar ultimul mesaj este zodia Gemeni, comunicare, dualitate. Eu cred că are legătură cu cineva care reușește să iasă dintr-o situație complicată, da? Și îți comunică acest lucru. Ia să vedem. Ziua de sâmbătă, o persoană vicleană, zodia Săgetător, o curiozitate plăcută. Deci o persoană aici care e vicleană și care pune niște întrebări sau poate tu, da, vrei să afli ceva despre o persoană. Și avem zodia Rac, căsătorie, familie, mesajul da, un răspuns pozitiv, Uranus, noutăți, surpriză, deci poate să fie și un adevăr aici care se află. Cineva care pleacă brusc, da? Și avem inițiala B cu mesajul blond sau blondă, o invitație în viitor sau pentru viitor, destin, trăiește, ultimul mesaj, planeta Pluton cu mesajul schimbare. Ei, eu cred aici că viitorul unei situații se schimbă radical și este vorba clar despre un nou început cu schimbări puternice. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.